Asfalt pe o stradă în loc de zilele Pașcaniului. Aceasta a fost propunerea unui consilier local în ședința de săptămâna trecută. Este vorba despre strada Mărzasca, care după fiecare ploaie torențială arată ca după bombardament. Consilierul Marius Pintilie a cerut administrației locale ca în acest an să nu mai fie organizată sărbătoarea orașului, iar banii alocați, câteva miliarde de lei vechi, să fie folosiți pentru asfaltarea acestei străzi. Propunerea a fost făcută în contextul în care, cu câteva zile înainte de eveniment, ar urma să aibă loc o serie de concerte organizate de Radio Zoo. Îți dispus să nu mă duc la un spectacol ca să repari strada Mărzasca. Dacă este să am două opțiuni de făcut, strada Mărzasca sau distracții, eu să tur din praf în zona vale, generat de strada Mărzasca, la fiecare ploaie, să mă pundă și izboasă și Mihai Eminescu. În replică, edilul Pășcănean a precizat că lucrările de asfaltare a străzii Mărzasca vor fi cuprinse pe lista de investiții pentru anul 2015. Deocamdată nu se știe de unde vor fi luați banii, de la guvern sau de la bugetul local. Pentru strada Nicolae Iorga și Mărzasca avem proiect. E aceeași stradă, Mărzasca și Nicolae Iorga. Ăștia sunt banii care... Deci avem proiect. Iar noi dacă nu avem cel puțin 70%, legea spune 100% să avem finanțare asigurată ca să putem să aprobăm indicatorii și să trecem pe de investiții. Deci proiect avem. În anul viitor intenționăm să o prindem pe lista de investiții cu indicatori și să o prindem pe lista de investiții. Strada Mărzasca, în acte trecute Nicolae Iorga, nu a fost niciodată pe agenda de priorități administrației locale. Din când în când mai sunt aruncate câteva mașini cu balastru, spălat și transportat mai apoi spre zona vale, de ploile torențiale. Așa se face că acum, după un weekend ploios și roaiele de apă au brăzdat în stradă gropi de peste jumătate de metru. Din acest motiv, mașinile nu mai pot circula pe acolo, iar oamenii se deplasează cu greu. Așa se întâmplă de ani buni de zile, în timp ce fiecare primar de până acum a promis și nu a făcut nimic pentru repararea străzii. Ne aflăm pe una dintre străzile care face legătura între zona deal și zona vale, cunoscută de foarte mulți pășcăneni ca strada Mărzasca. Pe aici nu mai circulă mașini de ceva vreme din cauza craterelor formate în urma ploilor. Deși au fost făcute promisiuni pentru asfaltarea acestei străzi, nicio administrație locală nu a reușit să facă practicabil acest drum pentru autovehicule. Culmea este că strada figurează în acte ca fiind asfaltată, motiv pentru care locuitorii de acolo plătesc taxe și impozite la fel cu cele din zonele rezidențiale. Oamenii sunt nemulțumiți de această situație, dar nu mai au speranța că problema poate fi rezolvată. Ei spun că drumul arată aproape la fel ca acum peste 100 de ani, pe timpul boierilor care l-au avut în proprietate. S-a tot făcut în fiecare an, dar din cauza ruperii apelor, rupe apa. Nu este făcut o canalizare puternică, jos, ca să poată aduna apă pe centru, cum se face prin oraș mari, să face colectare de apă, sau din jumate în jumate, putea să vină așa apă. Ei, iar poate o să-l facă de acum. O să-l facă, poate o să-l facă. Mai e practicabil pentru mașini? Nu merge mașina, nu merge, sunt nicio formă. Niciodată! Am copilărit aici, dar niciodată nu a fost mai urâtă ca acum. Nu știu de ce. La Consiliul Local și la Primăria Municipiului Pașcani sunt acte din care se rezultă că este făcută și care și pistă de biciclete. Și cum arată? Se vede, se vede. Locuiesc mai la vale puțin, dar numai probleme, cum plouă un pic, se vede ce este. Menționăm că același consilier local a precizat că intenționează să înființeze o asociație prin intermediul căreia să fie sponsorizate de cetățeni lucrările de asfaltare acestei străzi.